Bună ziua, frumoasele mele fecioare! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea de iubire. Am decis sau am fost inspirată să încep etalările de iubire pentru această lună august. Mi-am adus un arsenal întreg de cărți. Avem fiecare set de cărți cu oracolul ei. Așadar vom vorbi despre iubire, bani, sănătate, și oracolul respectiv, da, pentru fiecare dintre aceste arii. Începând ca de obicei cu iubirea pentru cei care aveți o relație. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare categorie în parte și să vedem primele 3 mesaje pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. Mesajele importante din punct de vedere emoțional, sentimental în această perioadă, luna august, care este și despre voi un pic, da? Deci este și ziua voastră în această lună, așadar să vedem ce se arată, ce povestioară vrea să iasă la suprafață astăzi. Începem. Primul mesaj. Invidie. Wow! Nu știu dacă ai vreun ochios pe aici, prin jurul tău. Sau, nu știu, vom vedea ce vrea să ne spună. Interesant să iasă primul mesaj invidie. Nu te îngrijora, îți spune acest card. Luminița de la capătul tunelului o vedem aici, da? Așadar, nu te îngrijora chiar dacă vorbim despre faptul că poate tu ai o relație care ridică invidii, da? Sau provoacă invidii. Nu-ți bate capul. Nu-ți bate capul. Toleranță, nu tolera. Dacă tu crezi că ești înconjurat de persoane care îți invidiază relația, nu tolera. De ce spun să nu tolerezi? Pentru că atunci când cineva este invidios pe noi sau tu nu încerca să ridici invidie, adică să te lauzi, vezi, Doamne, eu am o relație extraordinară, partenerul meu face aia, nu face lucrul ăsta, pentru că lumea, ochioșii, invidioșii vor și de la distanță, și vă spun că mie mi s-a întâmplat și vă jur că e mai bine să nu provocați invidii, pentru că și de la distanță energia persoanelor invidioase te va afecta într-un fel sau altul. Așadar, dacă tu știi că ai o relație minunată sau, mă rog, nu știu, nu contează, sau tu nu fii invidios pe altul, pentru că nu o să ai nimic bun în relația ta. Ca să ne înțelegem, încercați să fiți cât mai, hai să zicem așa, corecți și față de alții, să nu fiți invidioși pe ei, pe relația lor, dar nici voi, dacă aveți o relație frumoasă, nu vă expuneți foarte tare, pentru că puteți să atrageți energii negative și vă spun din experiență că am trecut prin asta. Echilibru avem la capătul cărților pentru voi. Încearcă să fii în această perioadă cât mai echilibrat din toate punctele de vedere. Aici vorbim despre relații, așadar, hai să vedem ce spune tarotul ca să putem să punem în concret mesajele astea undeva, da? Hai să vedem fecioarele care au o relație luna august 2024. Interesante mesaje. Da. Șase de cupe. Nebunul. Rege de bâte. Acum, pentru unii dintre voi e posibil aici să fie o lună în care probabil veți lua o decizie în legătură cu partenerul de viață. Nu aș spune că este vorba despre despărțire. În principiu eu nu am niciun fel de indiciu, nu mi-e așa cuvântul, nu am niciun indiciu de genul ăsta. Singurul lucru este că șasele de cupe ne arată o relație de lungă durată între două persoane care au o conexiune. Această conexiune trebuie să treacă la o următoare etapă, da? Aici cu nebunul este un nou început, vorbim despre o etapă nouă a relației voastre.
o etapă care ar putea să fie, să includă mai multă creativitate. Poate v-ați maturizat în ultima perioadă mult mai mult, discutați mai mult între voi despre cum a fost viața voastră de când v-ați cunoscut. Aici se depană nu e corect spus. Da, depăna amintiri, nu? Cred că e corect, depană. Așadar, aș spune că ați ajuns la o maturitate a acestei relații în care conștientizați care este următoarea etapă a relației voastre, care, bineînțeles, să includă această creativitate. As de monede, paj de cupe și 3 de cupe. Această nouă etapă a relației voastre, în afară de faptul că va include această creativitate sau poate, de ce nu, mai mult foc, mai multă pasiune cu regele de bâte, include și foarte multă seriozitate, include și foarte multă, îmi vine să spun, atenție emoțională. Nu știu de ce vine să zic atenție emoțională cu pajul ăsta de cupe. Da? Adică să fiți mult mai atenți la ce se întâmplă în celălalt și un soi de prietenie, o încredere între voi doi. Vedem că ceva nou se construiește în viața multora dintre voi. Poate de aici acel mesaj de invidie. 6 de monede, se așează echilibru în viața voastră, dragii mei. Cavaler de monede și 3 de monede, foarte solid ce vedem aici. Cavaler de spade, ăsta poate fi ăla invidios. Da. Cavalerul de spade este energia în care, hai să spunem așa, vă înconjoară în această perioadă pe voi doi ca cuplu, să zicem. Poate este cineva așa foarte, nu neapărat furios, ci este cineva care poate nu are parte de o creștere în relația pe care o are și poate să fie cel care este invidios. Evoluția relației voastre începând cu această perioadă este una foarte solidă. Insist să spun, se aspectează foarte mult echipa, suntem foarte buni împreună, construim foarte bine, pas cu pas, nu ne grăbim, suntem concentrați pe ceea ce facem, vrem doar să repunem relația asta pe picioare cu adevărat. Da? Deci aici vorbim despre o relație între fecioară și partenerul de viață care va lua o nouă turnură, dacă vreți, da? Va exista aici un nou început pentru mulți dintre voi. Faptul că avem aici, după cum am simțit să spun la început, aceste 3 mesaje de la oracol, nu tolera niciun fel de persoană care vine și te provoacă într-un fel sau altul, pentru că ăsta pentru mine are limba ascuțită întotdeauna. Și e posibil să fie o persoană care să zică, poate fi din anturajul tău de prieteni, da? De ce nu? Poate fi. Care să zică, hai, lasă, nu te mai da tu mare, că faceți voi, că dregeți voi, că, nu știu, o relație de lungă durată, nu poți să o repui pe picioare, nu știu, aici sunt anumite comentarii care le face această persoană, care nu ar trebui băgate în seamă, da, de tine. Dar, în același timp, și pune la respect această persoană. Probabil că asta ar trebui să fie atitudinea ta în fața invidioșilor, în care să le tai macaroana, să ai și tu limba ascuțită și să nu le permiți să-și dea cu părerea despre relația ta. Cel mai mult simt aici că ar trebui să nu spui, să nu dai din casă. Da? Dacă tu ai ceva de muncit, mă rog tu, amândoi, voi doi, cei doi implicați în această relație, dacă aveți ceva de muncit, faceți-o, dragii mei, faceți-o fără să dați sfară în țară că, vezi, Doamne, uite ce facem noi. Nu.
Îmi vine să spun că e o lună în care depănați amintiri, încercați să depănați cât mai multe amintiri, pentru că vă vor ajuta să construiți sau să reconstruiți și să readuceți echilibrul între voi. În general, în relațiile de lungă durată, dragii mei, întotdeauna ajungem la un moment de rutină, de, nu știu, plictiseală, de ce nu, plafonare, da. Dar aici pare că dacă vă readuceți aminte cum erați în tinerețe, să zicem așa, ca să ne înțelegem, aceste amintiri vor ajuta foarte tare vor veni cumva idei cum să reinvestiți în relația voastră ca să o reconstruiți. Nu văd probleme aici, da? Și poate de aia și vedem invidie. Nu văd probleme. La unii dintre voi poate într-adevăr a existat aici n-aș spune o aventură, dar este o energie de dorință de foc, dorință de mai mult, dorință de socializare. Poate asta vă lipsea sau cel puțin unuia dintre voi lipsea această socializare, să petreceți mai mult timp împreună, să faceți lucruri împreună. Aici era unul dintre voi a avut această lipsă de a face lucruri împreună, poate un hobby, de ce nu, nu știu, hai să mergem la, ce știu eu, tenis, ca să zic o tâmpenie, da? Unul dintre voi a avut nevoie ca să se simtă reconectat cu partenerul lui, are nevoie sau a avut nevoie de aceste lucruri făcute împreună. Un hobby care să-l construiți împreună sau să vă bucurați împreună de acel hobby, da? Joaca este foarte importantă, inocența, nu atât de multă seriozitate, aș spune. Aici avem, da? Deci, copiii zodiacului care sunt inocenți, creativi, nu știu, jucăuși și așa mai departe. Și aici avem pe cineva foarte serios care poți fi tu, da? Fecioară. Așadar, introduceți tot ce poate fi nou, tot ce poate fi aventurier, să zicem, bine, aventurier, noutate, da? Tot ce poate fi nou și poate fi introdus în mod de joacă, să zicem așa, ca o joacă, faceți-o. Dar nu spuneți la nimeni, dragii mei, pentru că aici avem ochioși pe voi. Încercați să fiți foarte conștienți de lucrul ăsta. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte frumos. Liniște și pace, îmi place ce văd, creștere, recuperarea acestei relații, o etalare frumoasă, o lună liniștită, îmi vine să spun, pentru fecioare. Exprimă-ți iubirea. Vezi, aici este despre a își exprima iubirea fiecare dintre voi. Pentru că aici avem așa, pe una dintre diagonale avem rege de bâte, pași de cupe și 6 de monede, care înseamnă generozitate din partea fiecăruia, reciprocitate între cei doi. Da? Aici amândoi e momentul să vă exprimați iubirea, aprecierea unul față de celălalt. Da. Poate că, vezi, aici ne spune, lansează-te și fă primul pas. Poate vorba despre tine, să fii tu cel care face prima intenție de a-și exprima aprecierea și iubirea față de celălalt. Împăcare avem aici, o persoană din trecut se întoarce în viața ta. Acum, în cazul în care ați fost despărțiți, pentru că da, 6 de cupe ne vorbește despre trecut și nebunul poate vorbi despre distanță sau poate vorbi despre o pauză, da? Poate unii dintre voi v-ați luat o pauză cândva la relație. N-aș spune că s-a concretat într-o despărțire oficială sau într-un divorț, nu. E posibil ca pentru unii dintre voi să se întoarcă partenerul și, de ce nu, să existe o împăcare și aici o reconstrucție a relației. După ce partenerul acesta care a plecat, probabil, ori a plecat pentru că a avut o aventură
și acum se întoarce pentru că e mai bine acasă, cum ar veni, și vrea să investească și în această combinație pe care o am aici. Investiția este una sinceră și serioasă, dacă asta vreți să știți, da? Așadar, aș spune că este sincer, i s-a luat cumva de acea aventură pe care a avut-o, poate a cunoscut mai bine cealaltă persoană. Pentru unii dintre voi, da, există această conotație, se întoarce partenerul de viață care la un moment dat a plecat după altcineva. Interesant. Suflete pereche. Deci aici ni se spune că voi sunteți suflete pereche, eu aș spune nu m-aș duce până acolo, aici vedem o conexiune foarte interesantă, poate un contract sufletesc între voi. Există o conotație de suflete bine conectate, așadar ar putea să fie pentru unii dintre voi, într-adevăr, că sunteți suflete pereche. Dragii mei, ce să zic? Între una și alta, fecioarele au o lună bună din punct de vedere emoțional, fecioarele care au o relație, da? Încercați să fiți în gardă și să nu tolerați invidioși sau răuvoitori, îmi vine să spun, nu știu de ce vine să spun răuvoitori aici cu persoanele astea invidioase. Dacă e cineva care își dă cu părerea, de exemplu, dacă tu vrei să te împaci cu fostul partener din viața ta care a plecat după altul sau după alta, este doar alegerea ta, pentru că tu știi ce trecut ai avut cu această persoană. Dacă tu decizi să te împaci cu ea, nu este nimeni din exterior în măsură să spună ție ce trebuie să faci. De aia zic, atenție, da? Ok, trecem la cei singuri. Hai să vedem, fecioarele mele frumoase, voi cei singuri, burlaci sau separați, să vedem care sunt primele mesaje în legătură cu partea emoțională, sentimentală pentru perioada august 2024. Fecioară. Acceptare. La voi e despre a accepta o situație. Nu te îngrijora, și la voi a ieșit și la cei care au o relație. Și avem lasă-te în mâna lui Dumnezeu, dacă vrei, că sună mai interesant. Da. Avem avans la capătul cărților. Cred că este o situație pentru unii dintre voi în care vă costă foarte mult să acceptați o situație. Mult timp nu ați găsit o soluție la această situație pe care nu o puteți accepta și e momentul cumva să o lăsați în mâna lui Dumnezeu sau în mâna destinului, a universului, a cui vreți voi să-i spuneți, cum vreți voi să-i spuneți. Nu-ți mai bate capul, pentru că aici se spune nu te mai îngrijora. Nu-ți mai bate capul, lasă-te puțin așa în mâna destinului, da? Nu-ți mai bate capul nici măcar să accepti. Pur și simplu trăiește, vine să spun. Vei vedea un avans în viața ta. Sau poate tu trebuie să faci ceva. Tu trebuie să faci un pas, să spargi acel zid în care nu vedeai luminița de la capătul tunelului în anume eveniment din punct de vedere emoțional în viața ta. Hai să vedem ce spune tarotul ca să putem să înțelegem ce vor de fapt aceste mesaje să ne spună. Foarte interesant. Fecioarele singure, burlaci sau separați, iubire, august 2024. As de monede, 8 de monede și luna. Vezi? Aceeași imagine. Această persoană e ca și cum în apă și această persoană au aceeași poziție. Da?
Ce s-a întâmplat în ultima relație pe care ai avut-o? Aici, pentru unii dintre voi, este vorba despre ultima relație pe care ați avut-o și posibil să fie o relație cu cineva de la locul de muncă. Poate sunteți încă colegi de muncă și tu nu poți să treci peste, nu poți să accepti. Îmi vine să zic, nu poți să-l vezi sau să o vezi în fiecare zi pentru că te sufoci. E ca și cum nu poți să stai în preajma acestei persoane. E momentul să începi să faci eforturi să ieși de acolo. Nu mai încerca să cauți o explicație. De ce? Poate unii dintre voi sunteți așa, într-o explicație din asta de băi, eu sunt terminat aici, da? Nu pot să respir în preajma acestei persoane și persoana asta e așa, hi, toată ziua, e super ok și eu nu pot să trec peste. Acum, asta nu știu de ce mi-a ieșit mesajul ăsta, pentru cine e nu știu. Pentru alții dintre voi e posibil ca cineva de la locul de muncă să facă niște eforturi să vă cucerească sau să încerce să aibă o relație serioasă cu voi. Sau poate voi încercați să aveți o relație serioasă cu cineva. Poate avea legătură cu locul de muncă sau nu are importanță. Eu văd aici două cărți de monede și asta mi-arată faptul că e posibil să se întâmple în circumstanțe laborale, da? Dar ceva este superficial aici. Nu aș spune fals, dar ceva încă este superficial. Eforturile par a fi sincere, dar există o certă superficialitate sau poate fi frica că nu voi reuși să construiesc ceva, să construiesc o relație cu persoana asta. Nebunul și la voi, da, fecioarele au parte de un nou început, 2 de cupe, 7 de cupe, iluzia, deci aici avem multă iluzie, dragii mei. Unii dintre voi, eu nu știu dacă, poate sunteți îndrăgostiți de persoana asta. Vă faceți filme în cap cu persoana asta. Pentru cei din prima variantă în care am spus că e posibil să fie un fost partener, o fostă parteneră și să lucrați împreună și tu să nu poți să, da, cum am zis mai devreme, te sufoci numai când vezi persoana asta, vezi că tu ești într-o poveste de telenovelă aici pe care ți-ai construit-o în mintea ta. Și aici e momentul să închizi ciclul ăsta de iluzie și să avansezi. Trebuie să închizi pagina cu persoana asta. Tu consideri că este, nu știu, sufletul tău pereche. Tu ți-ai construit aici o poveste, ai idealizat persoana asta. Atât de mult ți s-a părut că e tot timpul sinceră, pe construcție. Te-a vrăjit, așa îmi vine să spun, cu luna. Ți-a dat doar ceea ce tu ai vrut să auzi. Atenție mare aici, nu știu de ce îmi transmit aceste mesaje. Dragii mei, e momentul eliberării. Nebunul vine și spune, hei, lasă în urma ta aceste, da, deci lasă, așa a ieșit. Nebune cu spatele la iluzia asta. Lasă în urma ta povestea pe care tu ai idealizat-o, pe care tu ai construit-o în mintea ta și pornește pe drumuri noi, avansează, treci peste, îmi vine să spun. Pentru cei din a doua variantă, dacă voi vreți să creați aici sau să cuceriți pe cineva sau cineva încearcă să vă cucerească pe voi, putem să vedem aici că probabil în această lună se înfiripă ceva între voi. Va fi ceva destul de, dacă încă nu s-a înfiripat, pentru că aici e o conexiune foarte, hai să spunem, specială. Trebuia să vă întâlniți, trebuia să aveți o poveste sau trebuie să înceapă această poveste cu nebunul, da? Trebuie să înceapă o poveste între voi. E o poveste unde există ceață. Nu știm unde va duce această poveste. Este multă conotație de ceață, de iluzie aici.
de confuzie, Da. Hai să vedem mai departe. Turnul. 4 de cupe, foarte multe cupe și 2 de spade. La capătul cărților 2 de bâte. Unii dintre voi aveți planuri, dragii mei. Pentru prima variantă, dacă planul tău este să, nu știu, n-aș spune să te împaci cu persoana asta, nu. Planul tău probabil că ar trebui să fie să te trezești ca să vezi că de fapt tu ești singurul în această poveste în care ai idealizat persoana asta și l-ai transformat teoretic, da, dar nu practic, teoretic în mintea ta ai transformat persoana asta în sufletul tău pereche. Și aici în momentul să te iluminezi, să te trezești, da, ăsta ar fi cel mai bun plan, pentru că tu vezi că de când Doi de bâte e o carte mă uit de unde vin sau cum a fost traiectoria vieții mele până în momentul prezent, unde sunt în prezent și ce aș putea să fac de acum înainte. Aici e vorba despre asta, dacă tu ai văzut că persoana asta poate, nu știu, a dat impresia că e foarte serioasă, că vrea ceva, că vei putea construi ceva cu ea, dar tu când ai intrat în bucla asta în care ai început să spui că, nu știu, e sufletul tău pereche și așa mai departe, uite-te în prezent unde ești, pentru că în prezent tu ești aici blocat, tu ești cumva viața ta s-a transformat într-un dezastru sau într-un haos, ești așa gâtuit, sufocat, nu poți să începi o nouă viață sentimentală cu altcineva pentru că ești încă prins în buclă. Turnul, în același timp, ca și nebunul, ne vorbește despre eliberare și aici ce trebuie să eliberezi? Eliberează ideea fixă pe care o ai. Ideea că persoana asta este, da? Cine este pentru tine în sufletul tău. Tu învață să te lași, nu te mai lăsa dus, pentru că blocajul tău de aici pleacă. Din trecutul tău în care tu probabil că ți-ai construit această telenovelă și ai rămas blocat în poveste. Avansează, ieși din povestea aia. E momentul să analizezi cu adevărat, fii atent la... Tu ești genul de om, da? Fecioara este foarte atentă la detalii. Analiza. Tu caută informații. Dom'le, ce înseamnă suflete pereche? Pentru că și dacă e să fi fost suflete pereche, sufletele pereche nu e, Doamne, bătut în cuie că trebuie să rămâneți pentru toată viața. Ați avut o experiență de împărțit, a trebuit să vă întâlniți și cu asta basta, se poate termina în orice moment. Asta nu înseamnă că trebuie să stai aici, în povestea asta, trecutul ăsta te mănâncă pe tine. Da? Uite ce blocat ești, nu mai vezi, nu mai auzi nimic altceva decât telenovela asta pe care tu ți-ai făcut-o în cap. Și aici este vorba despre asta. Analizează în detaliu ce înseamnă pentru tine persoana asta. Pentru că îți închizi viața pur și simplu. Dă semnale persoana asta care are aceeași conexiune cu tine, cum ai tu cu ea. Atenția la detalii, atenția la detalii. Pentru că dacă persoana asta, de exemplu, hai să dau un exemplu tâmpit, și-a refăcut viața, nu știu, nici măcar nu-ți mai răspunde la mesaje, despre ce vorbim? Trezește-te. Da? Acum, povestea n-are cum să fie pentru toată lumea, dragii mei. Pentru cei din a doua variantă în care am spus că e posibil aici să înceapă un capitol care nu știm unde duce, eu aș spune că voi trebuie să intrați în această relație într-un mod conștient. Nu intrați în relație așa ca nebunul. Chiar dacă poate simțiți aici o conexiune interesantă, pentru că foarte repede se poate instala ceața și după ceață ce vine?
lumină, vine fulgerul și te trezește. Da? Deci aici e vorba despre a intra conștient în această relație, ca să nu ai hai să zicem așa, dezamăgiri dacă vrei, da? Să nu rămâi cu blocaje, să le numim într-un fel sau altul, sau nici să nu ai cumva desumflări. 4 de cupe, la cum arată aici în cartea asta, uite persoana asta ce față are, ca și cum, Doamne, ce mi-a fi trebuit. Da? Câteodată când privesc anumite cărți, îmi inspiră așa o stare de asta de lehamite, nu? Și de aia zic că pentru ce să te legi la mâini și la picioare, intrând inconștient în relație, în momentul să intri conștient în această relație, că nu știi unde va duce, ok, nicio problemă. Important e să-ți asumi, da? Și vedem unde duce, dacă duce undeva bine, dacă nu, nu. Nu am de ce să-mi fac planuri, filme în cap, că vezi, Doamne, că o să fie, că o să dreagă, că o să... Nu. Ia-o într-un mod așa, ca fecioara, ca la carte. Da? Interesant. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi, dragii mei. Pentru fecioarele singure. Luna august 2024. Conversație cu inima deschisă. Vorbește sincer despre sentimentele tale cu persoana de lângă tine. Dacă cei din prima variantă aveți nevoie, dragii mei, să voi aveți nevoie să acceptați că ideea asta de suflete pereche nu este reciprocă, da? Deci asta trebuie să acceptați voi. Nu ai, cum spun, dacă tu vrei și poate te ajută să te convingi, să te iluminezi, du-te către cel care tu îl consideri sufletul tău pereche sau scrie un mesaj și spune ce simți tu, ca să te convingi singur, da? Pentru cea a doua variantă, sinceritatea și, după cum am spus, aici zice să fii sincer, da? Să vorbești sincer despre ce îți dorești tu de fapt, că aici e vorba despre a începe o relație și n-ai cum să vorbești despre sentimente la început, pentru că până nu vă cunoașteți, cel puțin din punctul meu de vedere, până nu te cunoști, n-ai cum să vorbești despre, vai, Doamne, îmi bate inima pentru tine și m-am îndrăgostit de mă tăvălesc. Nu! Dragii mei, hai să fim oameni maturi aici, că avem un as de monede aici, trebuie să fim realiști, da? Fecioara e cea mai realistă energie din tot zodiacul. Acum, dacă aici vorbim despre sinceritate, eu aș spune că vorbim despre acea intrare în relație într-un mod conștient. Spunându-i celuilalt ce aștepți de la o relație, ce îți dorești tu de la ea, de la această persoană, ce planuri ai tu în relații. Nu să stai așa să te învârți după deget, pentru că aici e vorba despre unii dintre voi o amânare, vă învârtiți după deget, că să-i spun, să nu-i spun, nu știu, mai ce ascundeți. Cineva e reticent, nu vorbește despre ce și-ar dori de fapt. Da? Despre asta e vorba. Scoate la suprafață, nu te mulțumi cu ce-o fi. Tu spune ce ai de spus la începutul unei relații, este cel mai bine să spui verde în față ca să știi cu cine joci, cum ar veni, da? Meriți iubirea, spune următorul mesaj, bineînțeles și tu și oricine în această viață ești demn să fii iubit. Nu uita acest lucru. Niciunul dintre voi să nu uitați niciodată, da? Indiferent ce zodie suntem, trebuie să simțim că merităm să fim iubiți. Da? Următorul mesaj, exprimă-ți iubirea. Da, aici totul dă într-una cu exprimă-te. Dragii mei și dragile mele fecioare, exprimați-vă pentru că voi aveți aici o situație care v-ați sufocat cu ea, cu niște cuvinte v-ați sufocat, e momentul să începeți să spuneți lucruri. Nu pot să spun altceva. Nu aș spune exprimă-ți iubirea, da, în cazul celor
celor din prima variantă, dacă tu încă stai așa și plângi după persoana asta, fosta persoană din viața ta, care poate și-a și refăcut viața, nu știu, dacă te face să te simți tu bine, să te trezești într-un fel sau altul, spune-i că încă o iubești și vezi ce răspuns ai. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău. Wow! Dar e clar că este o lună în care fecioarele trebuie să avanseze, nu mai puteți să stați acolo, dragii mei. Hai să vedem. Trecem la bănuți, să vedem cum stă treaba cu partea financiară pentru voi. Avem aici un nou set de cărți pe care nu l-am folosit de vreun an și ceva. Se numește Gregory Scott Tarot, dacă vă interesează. Și să vedem partea financiară pentru fecioare. Ups, ok, a sărit 7 de monede, sunteți în așteptare de răspunsuri. Vreți să culegeți, sunteți pe punctul de a culege niște roade, poate, investiții pentru alții. Hai să vedem. Lumea, prima carte, Lumea. Un ciclu se închide în viața ta și se deschide un nou ciclu. Ajungi probabil la un succes, vei avea un succes în această perioadă. Vei ajunge să fii, poate, de ce nu mai cunoscut, poate fi un succes internațional pentru unii dintre voi. O nouă etapă în viața unora dintre voi. 8-ul de monede. Această nouă etapă, acest succes este datorită eforturilor voastre. 8-ul de monede este ucenicul. Ia uite la aici cum dă el așa cu ciocanul în acea, cum se numește, în românește nu vine acum, asta care se pune la calmă. Pot cu avă, wow, da, mulțumesc, da? Vedem aici. Muncește, a muncit acest om și probabil că n-ar trebui să termini aceste eforturi. Tu fă în continuare ceea ce faci. Dacă ceea ce cauți este succesul, fă în continuare ceea ce faci pentru că faci bine. Asta ne spune 8-ul de monede, da? Și avem 4 de monede. Da, e bine, ca tu să ajungi la acel succes trebuie să știi că trebuie să mai și renunți la câte ceva. 4 de monede este acea, uite ce frumoasă imagine asta, sunt foarte interesante imaginile, cred că o să pun, de acum înainte o să folosesc tarotul ăsta pentru că mă inspiră să spun alte lucruri. 4 de monede aici este acea persoană care râvnește să nu piardă nici măcar un cent sau un leuț, să nu-i scape niciun leuț din acei bani pe care îi deține, da? Și nu este despre asta. Trebuie să înțelegem că orice succes poate avea și un eșec sau o pierdere. Important este să nu renunțăm. Depinde cum ne-am construit noi ca persoane, putem avea parte de succes sau putem să, pur și simplu, să plângem dacă suntem doar axați pe materialism, suntem foarte materialiști. Tot succesul e posibil să ni se scurgă printre degete, oricât de mult ne-am agățat de el. Aici e vorba despre asta. Trebuie să înțelegi că atât timp cât tu îți faci munca bine și nu ești așa zgârcit, pentru că 4 de monede este cartea avarului, zgârcit cu a împărți cu ceilalți. Și nu e vorba despre a da bani cuiva, e vorba despre a împărți din ceea ce tu știi să faci foarte bine. Poate, de ce nu? Unii dintre voi aveți anumite, nu știu, talente pe care de ce nu ar putea să ni se spună aici să faceți, de ce nu, niște cursuri pentru alte persoane ca să învățați meserie, pentru că 8-ul de monede este o carte a meseriei sau a meseriei, să o numim așa, da? Așadar, fă eforturi și oferă din cunoașterea ta, nu fi zgârcit să fie doar pentru tine ceea ce tu știi. Interesant.
Pajul de spade. Poate unii dintre voi e momentul să și începeți noi studii. Dacă ați terminat un ciclu în viața voastră, aici e momentul să treceți la altceva, la următoarea etapă. Pajul de spade este singurul care este foarte, foarte curios să experimenteze tot felul de lucruri. Uite la aici ce imagine frumoasă, are o rubetă în mână, face el acolo niște probe, Einstein, nu știu cine e ăsta. Dar el încearcă să facă foarte multe lucruri. Este acea energie tip probă și eroare. Eu probez să văd dacă asta merge, asta nu merge, ca să pot să aleg ce e mai bine pentru mine. Și poate fi vorba despre niște cursuri, poate de ce nu de specialitate, sau să mai înveți ceva nou aici. E vorba de a experimenta lucruri noi în legătură cu această energie de, nu știu, de maestru pe care l-ai, da? Forța. Puneți mintea la contribuție. În cazul în care tu aici nu-ți merge bine în proiectul tău, poate să fie și asta o variantă, nu-ți merge bine în proiectul tău și tu muncești de atât de mult timp ca să ajungi sus, să ajungi la un succes, râvnești după puțini bani pe care îi câștigi, încerci să ții de ei. Dragii mei, probabil că ar trebui să spui mintea la contribuție, pentru că tu ai foarte multă creativitate, în afară de faptul că ai meseria în mână, să zicem așa. Schimbă-ți un chip aici. Trebuie să faci lucrurile diferit, îmi vine să spun. Încetează să mai faci, wow, fii atent, aici ni se transmite un mesaj foarte interesant. Lumea, 8 de monede, 4 de monede. Încetează, zice lumea, închide, da? Termină. Încetează să mai faci atât de multe eforturi pe bani atât de puțini. Poate fi și asta. Sau încetează să mai faci la fel cum ai făcut până acum, așa că știi doar un singur lucru, renunță, da? Deschide-te către ceva nou, pajul de spade. Puneți mintea la contribuție cu ce ai putea să vii în plus față de ceea ce cunoști, dar să nu mai faci așa mot-a-mot cum ai făcut până acum. Trebuie introdus ceva nou în acest proiect sau ce-o fi că ai tu, munca asta pe care tu o faci, da? Marea Preoteasă, unii dintre voi aici vorbim despre lumea ocultă, pentru unii dintre voi vorbim despre tarot, astrologie, ar putea să fie, nu știu, tot felul de științe oculte. Voi dețineți o cunoaștere, dar nu știți să o puneți în evidență, îmi vine să zic. Nu știți să vă faceți văzuți aici cu lumea. Voi, da, poate aveți aici ceva deschis sau poate, nu știu, poate aveți un canal de YouTube, la fel ca și mine, dar ceva se întâmplă pentru că tu nu găsești satisfacție. Încerci să faci lucrurile bine, dar aici nu e vorba să faci lucrurile bine, e vorba să faci lucruri care să... lucruri noi, îmi vine să spun. Încearcă să practici făcând altcumva lucrurile. Toată cunoașterea pe care tu o deții, insist să spun că aici tu cunoști multe lucruri și le ții pentru tine. Spune-le, vorbește despre toate lucrurile oculte pe care tu le cunoști, în cazul în care vorbim despre asta. Dacă tu ai un canal de YouTube și doar vorbești despre, nu știu, tarot, ca să dau un exemplu, tu mai știi și altceva. Sau ar trebui să mai înveți și altceva care să aibă o relație cu tarotul și să poată să-ți aducă această creștere pe care tu o cauți. Nu te limita și te zgârci, între ghilimele, să faci doar ceea ce, așa, ai învățat robotește, dacă vrei, da? E vorba de a-ți pune mintea la contribuție. Aici cu forța tu, da, tu poți să schimbi lucrurile. Dar aici avem, uite, creierul ăsta, vezi? Avem o persoană cu capul unde are conexiuni neuronale în toate părțile. Asta e momentul să faci, să te concentrezi pe ce nou, ce poți să bagi nou în acest job pe care îl ai. 7 de monede, sărise și l-am văzut, vedem aici, poți culege rezultate. Împăratul, wow, da, aici vorbim despre lucruri bune și regina de cupe. Dragii mei,
Eu aș spune că pentru unii dintre voi toată această, hai să spunem, investiție pe care ați făcut-o ca să deveniți independenți din punct de vedere financiar, va da rezultate. Avem temperanța aici. Va da rezultate, dar va da rezultate în momentul în care tu vei conștientiza că trebuie să îți pui mintea la contribuție și să începi să vorbești sau să mai faci niște cursuri relaționate cu ceea ce tu faci ca să poți să vorbești în combinație despre mai multe lucruri în același timp care să aibă o coerență între ele, să aibă de văzut între ele, la asta ne referim. 7 de monede, împăratul și regina de cupe ne spune că rezultatele vor fi unele solide cu împăratul aici și vor fi unele pe placul tău. Regina de cupe, uite aici ce imagine frumoasă, ca o sirenă care, nu știu, e o imagine de iubire aici. Această persoană ca și cum a salvat, sirena a salvat acest personaj și îl sărută ca să îl învie cumva. Da? Deci tu vei învia aici cumva dacă nu te centrezi doar pe vreau să ajung la succes și fac lucrurile așa, dar eu le fac bine și de ce nu-mi iese și bla bla bla. Nu-ți mai mânca capul cu astea, da? Pune mâna și păstrează-ți calmul. Aici e temperanța, o imagine la fel de frumoasă. Avem 3 persoane aici. Avem o măicuță, o persoană care are, o persoană normală, aș spune, o femeie normală care are ceva în mână ca un fel de floare și o gravidă avem aici în spatele acestei persoane. Și aici ca și cum eu sunt inspirată în momentul ăsta să spun că persoana asta, indiferent de ceea ce este sortit, îmi vine să spun, să trăiască, persoana asta trăiește în pace. Poate aceste 3 persoane pot fi cursitoarele, de exemplu. Da? Care aduce, una aduce credință, una aduce frumusețe și una aduce, nu știu, creativitate. Ești dotat cu tot felul, cu toate aceste resurse, doar că trebuie, temperanța este o carte a echilibrului, aici avem acest semn care poate să ne arate un cert echilibru, da? Ești dotat cu aceste 3 calități. Dar tu oare ești conștient într-un fel sau altul că faci eforturi prea mari sau faci prea mult pe bani prea puțini? Mi-mi vine mult în cap chestia asta, nu știu pentru cine este, ar trebui să vă valorați mai mult, îmi vine să spun. Unii dintre voi probabil că cereți prea puțin bani și e momentul să vă valorați. Dacă vorbim despre un job, ar putea să fie asta. Hai să vedem un mesaj de la oracolul Scopul Vieții, să vedem ce vor să ne spună pentru voi. M-a apucat tusea, nu știu ce am cu voi, poate și voi sunteți răciți, ați băut prea mult apăreți înghețată. Muzică avem aici, conexiunea cu muzica, conexiunea ta cu muzica este vindecătoare pentru tine și pentru ceilalți. Acum, pentru unii dintre voi, da, de ce nu? Eu am dat exemplu cu tarotul, poate de ce nu deschideți un canal de YouTube și pune mâna și cântă. Sau TikTok, nu știu. Dar nu o face. Nu o face doar cu intenția, vezi, Doamne, eu vreau să ajung faimos sau vreau să câștig bani mulți aici, să fie avar, să fie doar pe bani. Nu, fă-o din plăcere. Deci aici vorbim despre
Conexiunea ta cu muzica, spune acest mesaj, este vindecătoare pentru tine și pentru ceilalți. Fă ca ceea ce tu știi să faci, da, indiferent că vorbim despre muzică sau nu, încearcă să o faci cu intenții vindecătoare către ceilalți ca să te vindeci și tu de problema asta de avariție în cazul în care vorbim despre asta. Hei, ce interesant aici la dragii mei. Mai. Da. Hai să vedem ce se întâmplă cu sănătatea în această perioadă pentru voi. Pentru Fecioare, sănătate, august 2024, îmi ieșa în spaniol, acum ziceam 2024. Fecioară, sănătate, august 2024. Pași de spade, luna, cavaler de cupe. Emoții reprimate care pot să vă dea bătăi de cap în această perioadă. Încercați să fiți cât mai deschiși, încercați să vorbiți cu prietenii, cu persoanele apropiate, pentru că vă văd așa într-un fel de mini-depresie, îmi vine să spun, pe unii dintre voi. Vigilați-vă foarte mult ce vă vine din inconștient, pentru că luna vorbește despre trecut, despre subconștient și e posibil ca acolo subconștientul ăsta a acumulat anumite lucruri, traume, trăiri, care pot declanșa o boală. E mai bine să îl țineți sub lupă, îmi vine să spun, să fiți foarte atenți la ce emoții vă vin câteodată, da? Și acolo să le exteriorizați către cineva de încredere, cu care voi vă puteți liniști sufletește, vine să spun, da? Deci aici vorbim despre lucruri reprimate. Împăratul. 9 de monede și 9 de cupe. Nu, n-aș spune că e nimic, din punct de vedere al sănătății, nu e nimic. Din contră, dacă tu reușești să detectezi acele gânduri sau acele trăiri, traume care îți tot revin și reușești să vorbești despre ele, sau de ce nu să mergi la terapie în cazul în care nu ai cu cine să vorbești, eu zic că aici tu te vei recupera extraordinar de repede. Deci, fără niciun fel de problemă, te vei recupera. Turnul e doar o chestiune de a înțelege ceva. As de bute, as de monede, dragii mei, 7 de cupe. Da, deci aici vorbim despre anumite trăiri care ți-au provocat foarte multă confuzie, traume care te-au dat peste cap, o exagerare din partea ta în a te fixa pe anumite rezultate care poate că au fost dezamăgitoare pentru tine. Deci aici nu aș spune că e ceva foarte grav, aș spune pur și simplu că trebuie să fii atent în această perioadă la ce îți debitează mintea când te duci în trecut și începi să te simți rău. Pentru că aici ar putea să ai așa niște amețeli, poate, da? Dar totul este emoțional, totul este dintr-o traumă. Încercați să căutați care e trauma aia și să vorbiți despre ea. Că faceți terapie, că vorbiți cu niște prieteni apropiați, acum vă știți. Intenția acelei descărcări a traumelor este pentru ca tu să înțelegi că în viața nimănui nu este nimic pe roze și că după dezastru vine întotdeauna, da? După dezastru iese soarele sau după haos vine liniștea, vine construcția, vine un nou ciclu, da? Când ceva se prăbușește, ceva nou trebuie să înceapă. Indiferent ce s-a întâmplat în viața voastră, indiferent ce traume ați avut, indiferent ce haos sau dezastru a existat în viața voastră care v-a afectat din punct de vedere al sănătății, nu am nimic de spus decât că aici se instalează o înțelegere, vei vedea
te vei ilumina și vei înțelege multe lucruri despre boala, între ghilimele, sau trauma pe care ai trăit-o. Și aici tu vei lua, participarea ta trebuie să fie activă pentru a înțelege cu adevărat că e momentul să lași în urmă ce nu e ok pentru tine și să iei cu tine în următoarea etapă doar lucruri constructive și doar pozitiv, îmi vine să spun. Nu văd probleme de sănătate. Poate unii dintre voi, atenție, veți putea afla un mesaj sau, mă rog, veți putea afla despre cineva mai în vârstă care ar putea să aibă o problemă de sănătate sau poate chiar, nu știu, să cadă, să-și rupă o mână, un picior, e cineva în vârstă, poate să fie tatăl, aici cumpăratul, da? Și un nepot ceva ar putea să vă spună, uite, a căzut tataia și și-a rupt piciorul sau mâna sau nu știu, da? Dar nu aș spune că e nimic grav, nu văd nimic dezastre în care să zic că da, turnul nu înseamnă moarte, dragii mei, nici măcar cartea moartea nu înseamnă moarte, singură, nu singură, da? Dar nu văd probleme de sănătate decât acele traume din trecut, care dacă tu le conștientizezi și le aduci în lumină cum ar veni și le vorbești cu cineva, tu te vei recupera imediat, îmi vine să zic, și vei înțelege, vei învăța o mare lecție, probabil să nu mai acumulezi. Hai să vedem un mesaj pentru voi de la, uite că a sărit, de la oracolul vindecător. Reclamă-ți puterea, cereți puterea înapoi. Cred că acest mesaj a ieșit, am mai și la o zodie, dar nu mai știu dacă la leu, probabil că da. Avem aici un mesaj și spune așa: arată cu adevărat de ce îți pierzi puterea în fiecare zi, arată motivul pentru care îți pierzi puterea în fiecare zi și apoi întreabă-te dacă merită sau nu pierderea păcii interioare pe care o ai, da? În momentul în care îți înțelegi motivul pentru care îți pierzi puterea interioară. Obiectivul tău este să îți ceri puterea înapoi într-o formă pozitivă și conștientă. Aici este vorba despre, probabil dacă aici vorbim despre traume din trecut, aici vedem că vor dispărea acele traume și tu, de ce nu aici, cum am spus, o nouă viață constructivă și optimistă. Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!